v-ați speriat? Foarte tare. Nu te trebuie. Povestiți-ne, au fost plătări mari. Dacă nu fi era așa, foarte mari. Dacă doua eu, nu am scris. Grăbeam că nu știți de la ce a pornit focul? Ați încercat să ajutați? Da, eu da. Normal. Ați sărit cu apă? Cu apă, cu băleți, cu timpul tot. Proprietarii casei au fost treziți de țipetele vecinilor când au ieșit în curte și au văzut casa amenințată de flăcări uriașe. Am dormit. Când am ieșit afară, am văzut flăcări. Nari, ia 20 kg. Eu am dormit. Ce vreați acolo? Altă dată dorm, la două noapte dorm, mai asomnă. Acum am dormit. Oh, așa o vreau Dumnezeu. În anexa lipită de locuință, pensionarii improvizase un cazan în care făceau țuică. Oamenii cred că de acolo a pornit și incendiul. S-a înțins cosul și casa de pământ s-a avut cercuială pe ea. Aveați un cazan aici de țuică sau? Acolo. Și ce s-a întâmplat? De la ce se s-a înțins cosul și casa a luat foc. Făcea țuică și a luat foc dintr-o dată. Era în funcțiune cazanul. Aseară a luat foc, a fost prea înțins coșul. Ce ați văzut când ați ieșit afară? Când ați văzut că arde? Ce să mai văd? Ce putut să mai văd? Am dat la telefon la pompieri, au venit vecinii. După aproape două ore, pompierii au reușit să stingă incendiul. Din primele cercetări, se pare că proprietarul a avut dreptate, iar focul a fost declanșat de coșul cazanului, care a luat foc. Anexele, lemnele și proviziile pentru iarnă ale pensionarilor au ars în întregime. Locuința a fost și afectată, așa că pagubele se ridică la câteva zeci de mii de lei.